Bună seara tuturor! Mă bucur să fiu alături de voi. Da, cum spunea și Sorina, o să vorbim un pic despre cauzele emoționale și conflictele din spatele afecțiunilor care afectează căile respiratorii inferioare. În această categorie includem laringele, trahea, bronhile și plămânii, dar până la alveolele pulmonare. O să clasific cumva conflictele ca fiind generale și conflicte specifice. Conflictele generale le regăsim și la laringe, și trahee și bronhii, iar cele specifice au anumite particularități care o să le vedeți ulterior când o să ajungem la ele. Ca și conflicte generale, avem frica puternică de moarte, și această frică poate avea legătură cu persoana noastră sau cu persoane foarte dragi nouă, o rudă, un prieten, prietenă, cineva pentru care noi ne facem griji. La fel poate fi frica puternică de sufocare. Probabil că și dumneavoastră ați auzit expresiile că îmi ia aerul sau îmi consum aerul, mă simt sufocat sau neînțeles de persoanele din jurul meu. Și asta cumva poate crea acele dezechilibre emoționale. Un alt conflict este acel conflict de frică teritorială și aici teritorială sau de pierderea teritoriului. Și aici cumva pot apărea acele situații în care pe teritoriul nostru apare o persoană pe care noi nu o agreiem și atunci cumva această situație nu este foarte plăcută pentru că ne încalcă teritoriul. Și avem acea agresivitate sau o amenințare în teritoriul nostru. Și aici, ca și teritoriu, putem să ne referim la casa noastră, la școală, la grădiniță, la locuri de joacă. Deci acel spațiu în care noi ne desfășurăm. Ca și conflicte specifice, de exemplu, la laringe avem acea dificultate de exprimare și frica asta de a nu părea ridicol în fața unor persoane autoritare. Spre exemplu, pot apărea situații când suntem la muncă și îl întâlnim pe șeful nostru, deși noi ne-am dorit să-i spunem ceea ce ne deranjează, dar nu avem curaj. Și atunci pot apărea și acele expresii când ne spunem că mi-am înghițit cuvintele sau mi-a perit vocea sau am rămas cu gura căscată. Deci, inclusiv aceste expresii pot să ne creeze unele dezechilibre. Sau mai este acea neputință de a spune ceea ce avem pe suflet, ce ne deranjează. Pentru că de multe ori apar situații neplăcute, dar nu ne exprimăm din considerentul de a nu supăra pe ceilalți sau pur și simplu nu avem curaj. Un alt conflict este acea frică de sugrumare. Cumva vedem pericolul din fața noastră, îl vedem că vine spre noi și atunci rămânem cumva îngroziți de acel pericol care ne taie răsuflarea, cum spunem noi de multe ori. Da, cam astea ar fi conflictele legate de laringe. Acum o să trecem un pic la trahee. La trahee avem acel conflict legat de senzația asta că nu ai aer și cumva trăim din obligație și nu suntem liberi să ne luăm propriile decizii. Și aici putem vedea foarte des situația asta la copii, pentru că de multe ori nu sunt lăsați să decidă ei și părinții decid în locul lor. Și cumva acele persoane au nevoie de spațiul lor propriu, de teritoriul lor, ca să fie separați de ceilalți și să poată să facă ceea ce își doresc. Sau mai este acea sufocare din dorința de a-i controla pe ceilalți. O expresie destul de întâlnită este aceea că când spunem că am mâinile legate la spate, adică suntem cumva blocați în anumite situații. Și
Da, cam asta ar fi la trahee. La bronhii. La bronhii avem acel conflict uman când individul trăiește într-un mod dramatic. De exemplu, când spunem că a căzut muntele pe mine sau oare ce vor spune ceilalți despre asta sau nu știu ce să fac, nu am cale de ieșire. Cumva individul se simte blocat și resimte situația cumva sufocantă. Dar această situație sufocantă, de exemplu, poate apărea și de la certurile din familie sau o anumită situație care este neplăcută, tulburări din tot felul de contraziceri sau... Da, și atunci, de exemplu, când copiii asistă la certurile dintre părinți, cumva ei o resimt conflictual și pot avea unele dezechilibre la nivelul bronhilor. Sau individul cumva are acea furie sau frustrare legată de emoțiile pe care ar vrea să le exprime și să le elibereze. Și acum să trecem la plămâni, pentru că la plămâni sunt destul de multe afecțiuni care apar și dezechilibre și sunt destul de importanți pentru că fiecare dintre noi avem nevoie de aer și avem nevoie de plămâni sănătoși. Și da, un conflict general al plămânilor este acela, cum am spus mai devreme, cu frica de moarte sau acea frică de a face față provocărilor care apar în viața noastră. Cumva nu știm dacă o să ne descurcăm sau nu. La fel, individul poate să se simtă cumva limitat, are impresia că nu are, că nu merită să fie fericit și asta de obicei auzim la bătrâni când ei spun că nu mai sunt buni de nimic, nu mă mai vrea nimeni. Și atunci când nu mai suntem buni de nimic, cumva are lipsa aia de siguranță și că nu știe cum va fi. Un alt conflict este acela când individul nu are aer, să spunem așa, în relație cu familia lui. Și aici sunt multe situații, spre exemplu, când copiii vin și locuiesc cu părinții sau invers, părinții vin și locuiesc cu copiii și automat e acea senzație că îmi ia aerul și nu pot să mă desfășor în teritoriul meu. De asemenea, putem mai avea sentimentul de neputință, lipsa, și aici cumva este lipsa siguranței că cei din jur nu ne vor susține sau nu ne protejează. Și atunci, cumva, noi căutăm acea cale de scăpare sau un motiv pentru care să mergem mai departe. Un alt conflict este acela de a trăi împotriva vieții și a aspirațiilor profunde la care sperăm noi. Da, cam astea ar fi în mare conflictele legate de căile respiratorii inferioare. Cu siguranță că sunt mult mai multe, dar măcar pornim de la o bază și, fiind persoane diferite, vom descoperi pe parcurs fiecare particularitate, pentru că sunt multe nuanțe și multe situații diferite care ne creează un anumit disconfort. Mulțumesc, da, Sorina, dacă mai vrei să adaugi ceva? Vreau să-ți mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ne-ai ajutat cu cauzele emoționale și eu chiar vreau să rog cei care sunteți în această săptămână să notați, să vă uitați din nou la video, măcar din partea asta în care Adina le-a specificat, în funcție de ce dezechilibru aveți voi, fie la laringe, fie la căile mai inferioare și chiar să vă gândiți la ele. Pur și simplu le scrieți sau le auziți din nou și să vă gândiți la ele dacă au sau nu
fac sau nu legătura cu ceea ce se întâmplă în corpul vostru și chiar vă rog să ne scrieți un mesaj, fie pe Facebook, fie să vorbiți cu persoana care v-a dat v-a dorit aceste uleiuri în această săptămână, să discutați pe tema asta. Pentru că sunt sigură că o să fie o discuție foarte, foarte interesantă și o să fie așa un aha, cum îi zic eu, pică fisa. În afară de asta, eu și nu numai eu, toți membrii din echipa noastră recomandă tehnica jurnalului. Nu este o tehnică cine știe ce dificilă, pur și simplu notați în astăzi cum vă simțiți înainte de a începe această săptămână și cum ați vrea să vă simțiți mai spre sfârșitul săptămânii, iar de mâine seară, în fiecare zi, dacă vă simțiți mai diferit decât astăzi, orice mică schimbare este, de fapt, răspunsul corpului vostru, un răspuns pozitiv că natura funcționează și uleiurile esențiale au început să-și facă treaba. Chiar și dacă, să zicem, în seara asta o să dormiți mult mai bine. Este tot un lucru foarte, foarte bun, pentru că corpul în timpul somnului, practic, își începe procesul de regenerare. Eu aștept cu mare bucurie comentariile și întrebările voastre, iar persoanele care sunt înscrise în această săptămână, așa cum v-am zis, vă rog să lăsați comentarii cu evoluția voastră, atât pe Facebook, fie pe e-mail, fie persoane care v-a dăruit acest protocol, iar noi recompensăm acest lucru cu șansa de a câștiga unul dintre cele 3 blenduri personalizate la sfârșitul acestei săptămâni de îndrumare. Iar mâine vă vom vorbi despre o tehnică de masaj numită Sinfonia Celulelor și beneficiile ei și vă vom exemplifica cât de ușoară și de comod este de făcut această tehnică în confortul casei dumneavoastră. Eu vă aștept și mâine seară și vă mulțumesc că ați fost cu mine în această seară și că ați alocat din timpul dumneavoastră. Eu vă îmbrățișez cu drag, mulțumesc Adina încă o dată și tuturor celor care ne-ați urmărit și vă aștept mâine seară. Seară frumoasă!